După ce te joci cu o grămadă de telefoane și pui mâna pe o grămadă de variații, de la modele proaste, la modele bune, la modele ieftine, la modele scumpe și așa mai departe, încă mai există o șansă să fii surprins. Și aici vorbesc de a fi surprins plăcut. Iar acum am ajuns la o concluzie. Există telefoane mobile și telefonul mobil. Și este vorba de Asus ROG Phone 2. Probabil cel mai bun telefon din lume, pe hârtie cel puțin, cu niște specificații de vis. Adică, dacă stai să te gândești un pic la telefonul perfect, ce ai vrea? Să se audă bine, să aibă jack, să aibă RAM, să aibă spațiu de stocare, să se miște repede și chestii de-astea normale. Și să mai fie construit și din materiale bune, premium, aluminiu, sticlă, să nu se îndoaie, să nu se zgârie, să arate într-un mare fel. Cumva atinge perfecțiunea unui entuziast de tehnologie. Pentru că acest telefon cu siguranță nu este pentru toată lumea, dar pentru cei care apreciază avansul tehnologic, pentru cei care apreciază evoluția, să-i spunem așa, ei bine, telefonul acesta ar putea fi telefonul perfect. Și hai să vă arăt și de ce cred acest lucru. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a face unboxing acestui telefon, aș vrea să vă spun că există pe piață și varianta cu 12 GB RAM și 1 TB spațiu de stocare memorie internă. Mind blow. Cel pe care l-am aici este de 8 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern. În primul rând aș vrea să vă uitați la această cutie. Ai impresia că este pur și simplu ceva PowerCell din vreun joc video cu o navetă care vine pe pământ să ne omoare pe toți și așa mai departe. Telefonul acesta țipă Asus. De ce? Pentru că ați mai văzut și voi produse ROG. Au acel design specific. Aici avem un plic, îl dăm ușor, este triunghiular, dăm capacul jos, trebuie invers desfăcut. Și suntem întâmpinați de o husă, husă, mult spus husă, ia să vedem cum arată. Ia fi atent aici, câte detalii sunt pe interiorul acestei huse sau acestui bumper, case, cum vreți voi să-i spuneți. O las deoparte, pentru că evident vreau să o testez. Hai să vedem ce mai avem aici. Ia uite, manual de utilizare. Ce avem aici? Un încărcător USB tip C pe care scrie Republic of Gamers. Ia să-i dau plasticul acesta la o parte. Câtă opulență poate să denote acest încărcător? Scrie Republic of Gamers. Este un încărcător cu USB tip C, 5V 3A, 9V 3A, 12V 2,5A. Deci telefonul acesta se încarcă fast la 30 de W. Ok. Cablu cu protecție textilă, pentru că nu putem să avem un cablu pur și simplu de cauciuc. Este un cablu care are semnul ROG până și pe mufă. Asta numesc eu atenție la detalii. O să-l las deoparte, ia să vedem ce mai avem aici. Ok, gata, am terminat și cu acea cutie. Foot stand. Acest foot stand te lasă să folosești ventilatorul pe care încă nu vi l-am arătat pe post de stand. Aici sunt două rezerve de cauciucuri și o să vă arăt imediat la ce folosesc aceste două rezerve de cauciucuri. Căști de la Asus și fix acele căști de la Zenfone 6 sunt. Îmi dați voie să fiu puțin cârcotaș? Un pic de tot? Păi ce faci, mai Asus? Îmi dai telefonul într-o cutie superbă, îmi dai un case cât se poate de futurist și da, chiar dacă nu protejează telefonul, arată foarte bine. Îmi dai o experiență de unboxing completă. Și tu îmi pui niște căști albe doar, niște căști pe care nu scrie ROG, niște căști care nu sunt negre, niște căști care nu se potrivesc cu toată estetica acestui telefon și al acestui pachet. Nu-i frumos. Nu-i frumos pentru că aveam niște așteptări
sunt unele dintre puținele căști stock la care eu pot să ascult muzică cu o plăcere foarte, foarte, foarte mare. Și atunci nu o să comentez, dar am fost puțin cârcotaș. Hai că mai avem un pic până ajungem și la telefon. Așa arată un cooler pentru un telefon mobil. Poftim! Ce vrei mai mult de atât? Ce poți să vrei mai mult de atât? Acesta este un cooler pentru telefonul mobil. Mind blow! Și să nu spunem că are și logo RGB, adică cumva simt așa o putere în interior. Este o putere imaginară, dar plăcerea pe care o am în momentul acesta, în care desfac cutia odată cu voi, este imensă. De ce să vă mint? Eu chiar sunt foarte entuziasmat și e prima oară când pun mâna pe așa ceva. Și să nu uit, USB tip C și mufă jack. Pentru că evident că nu vrei să ai mufa de încărcare și mufa de la căști în stânga telefonului. Așa, avem telefonul aici. Dacă stai așa și te joci, cum să ai tu să fii deranjat de mufă? Așa le ai în partea de jos. Mi se pare corect. Las și coolerul deoparte și în final ajungem la telefon. Am scos telefonul din cutie. Arată foarte interesant la prima. Wow! Ok, arată incredibil de interesant, nu foarte interesant. Trebuie să-ți clătești ochii cu acest telefon. Uite-te puțin. Fii atent la detaliile acestea. Aici avem puțin aluminiu, sticlă, logo-ul de la ROG și aceste mici detalii care își schimbă culoarea în funcție de cum bate lumina. Două blițuri, quad Bayer 48 de megapixeli, dual camera. Hai să ne uităm și pe față. Wow, băi, deci arată difuzor 1, difuzor 2, aranjament stereo. Îmi place foarte, foarte mult că este simetric telefonul, camera pentru selfie, butonul de power, butoanele de volum și dacă sunteți aici atenți, aici sunt două air triggere. Practic faci chestia asta. Bam, bam. Și te joci și le poți configura. Adică ai triggere ca pe un controller integrate în rama telefonului. Aici este un cauciuc și v-am spus eu că avem niște rezerve. Aceste rezerve sunt pentru acest cauciuc pe care îl scoți, iar aici este portul pentru cooler. Uite așa. Bam. Ați văzut cum s-a aprins? Trebuie să ne jucăm. Trebuie să ne jucăm și să intrăm într-un mod special ca să se activeze. Hai să-l dăm jos și ne jucăm un pic mai încolo cu el. Cam așa arată telefonul. Este un magnet de amprente, avem un skin dedicat pentru acest telefon și v-am spus că telefonul perfect nu există. Stai un pic, că despre asta vorbim, despre Asus ROG Phone 2. Ei bine, acum vedem telefonul și mai îndeaproape. Înainte de a vorbi despre ecran, aș vrea să testez această husă slash carcasă slash case slash ceva, pentru că este destul de flexibil. Evident, telefonul este un magnet de amprente, că nu ai ce să faci, dar designul mi se pare foarte futurist. Bine, seamănă și cu ROG Phone 1, doar că îmi place mai mult ăsta. Are ceva mai mult, are ceva în plus. Senzor de amprentă în ecran. Funcționează destul de repede din punctul meu de vedere. Ia să mai încercăm o dată. Bam, gata, s-a deschis. Încă un aspect pe care îl iubesc la acest telefon este greutatea lui. Are undeva la 240 de grame și este pur și simplu un mamut din sticlă și aluminiu. Ce vrei să spun mai mult de atât? Pentru că ăsta este adevărul. Hai să vorbim despre ecran. Avem un panou AMOLED 6,59 inch în diagonală, o rezoluție Full HD Plus și o densitate de 391 de pixel per inch. Dacă stai să te gândești, pe hârtie nu este extraordinar. Nici în realitate nu este un ecran wow. Adică poate puteau să meargă cu densitatea sau să folosească un panou cu o densitate ceva mai mare, însă pe mine mă mulțumește pentru că nu văd pixelii. Chiar dacă mă apropii ceva mai mult de ecran, nu văd pixelii și
Motivul pentru care nici măcar nu mă interesează densitatea, urmează să vi-l spun acum. DCI IP3 108%, HDR10, refresh rate de 120 de Hz și touch sensing 240 de Hz. Asta înseamnă că pe lângă faptul că display-ul se mișcă foarte fluid când este în modul de 120 de Hz, digitizerul răspunde super repede la comenzi. Practic ai pachetul complet, nu neapărat pentru gaming, ci și pentru interfață. În momentul în care vrei să butonezi telefonul, navighezi dintr-un meniu în celălalt, te plimbi pe aici prin meniu, deschizi o aplicație, uite cât de rapid și cât de bine se mișcă. Iar experiența aceasta am mai întâlnit-o la OnePlus și la Xiaomi, dar Xiaomi Black Shark 2 avea doar digitizerul foarte rapid, nu și ecranul. Vreau să vă arăt o chestiuță micuță despre display pe care o găsim în setări, în tabul cu display. Putem selecta manual 60, 90 sau 120 de Hz, ceea ce mi se pare extraordinar. Dar având în vedere bateria, care este foarte mare, adică avem 6000 de mAh pe un telefon foarte puternic, cu 120 de Hz chiar nu o să ai probleme și poate o să-l bagi o dată la încărcat pe zi. Evident, asta dacă nu faci doar gaming pe el și pur și simplu îl folosești ca un om obișnuit, ca un om normal. Bine, acum am generalizat că cu toții suntem normali, dar mă refer să nu abuzezi de telefon, să-l ții deschis non-stop cu ecranul și să te joci pe el, pentru că atunci da, se va duce bateria. Dar într-un context de utilizare mixtă, poți sta liniștit cu el pe 120 de Hz și l-am lăsat pe 120 de Hz, l-am butonat câteva ore bune și mai am 71%. Nu a fost încărcat până la 100%. Asta vreau să subliniez. În ceea ce privește interfața, avem o interfață sau un skin personalizat de la Asus. Din păcate, telefonul vine cu Android 9. Aș vrea să văd o actualizare la Android 10. În schimb, patch-ul de securitate este o idee cam vechi de pe 1 octombrie 2019. Aș vrea să vă mai arăt o chestie. Este vorba de interfață pe care o iubesc și o urăsc în același timp. Și hai să vă spun de ce o iubesc. Ei bine, îmi place wallpaper-ul și o să vă spun imediat de ce îmi place wallpaper-ul, dar aceste iconițe pur și simplu strigă a futurism. Adică, literalmente, ce poți să vrei mai mult decât niște siluete de iconițe cu neon așa, cu glow, cu ce vrei tu. Acum să vă zic și ce nu-mi place. Nu-mi place când iconițele nu au niciun fel de consistență. Adică, iconițele de sistem arată foarte bine, dar cele third party, să spunem așa, au o oarecare mască de jur împrejur, dar unele sunt negre, celelalte sunt albe și, din punctul meu de vedere, ceva nu dă bine. Pentru că tot vorbim de design și așa mai departe. În partea de sus avem setările rapide, un swipe în jos, search pentru aplicații, swipe în sus, sertarul cu aplicații. În stânga de tot avem un Google Feed, care întotdeauna este binevenit din punctul meu de vedere, pentru că se mișcă destul de bine și în funcție de ce citești, îți va da conținut relevant. Hai să vă arăt o chestie și vom vorbi despre X-Mode mai târziu. Dar uite ce se întâmplă când apăs pe X-Mode. Uite cum se schimbă wallpaper-ul, iconițele devin roșii. Dacă intrăm în Geekbench 5, mergem aici, mergem la History, dăm un tap ca de obicei, 768 de puncte în single core și 2556 de puncte în multicore. Hai să vedem și în AnTuTu Benchmark cum s-a descurcat. Cancel. 495.382 de puncte, iar aici aveți afișate scorurile la celelalte categorii. Am început și un joc de PUBG, un match de PUBG mai bine spus. Până acum, telefonul s-a mișcat excepțional, fără lag, fără absolut nimic, iar ecranul este dat pe 120 de Hz. Uite cât de fin se mișcă. Înainte să sar din avion, aș vrea să vă arăt aceste opțiuni pentru Air Triggers. Practic, iei aceste două butoane, le pui oriunde pe interfață și apeși pe X. Și acum
eu de exemplu l-am setat să pot să țintesc, să pun ținta și triggerul. Hai să vedem cum se descurcă. Opțiunile din setări sunt date la maximum. Uite cam așa trage. Așa tragi, așa pui ținta, bam, gata. Îmi plac foarte mult aceste două air triggere. Nu știu de ce nu s-a gândit cineva mai devreme să le facă. Cumva trebuie să te obișnuiești cu ele, pentru că ai tendința să apeși pe telefon și când pui ținta, apeși așa pe el și practic îți alunecă degetul pe ecran și zboară și ținta. Deci trebuie să fii mai finuț cu acele două butoane. Mă rog, butoane, impropriu spus butoane. Evident, poți să faci streaming live, ai o funcție de search și cel mai mult îmi place această funcție de record. 3, 2, 1, gata. Acum înregistrează. Practic, sunetul din joc și gameplay-ul este înregistrat. Bun, haideți să ne jucăm și Asphalt 9. Din păcate a trebuit să... Oleu, cum se mișcă. Deci este experiența mea preferată în momentul acesta, de ce să vă mint. Jocuri cu mașini, aș fi vrut să mă joc cu muzică, dar din motive evidente de claim și așa mai departe, eu nu pot să vă arăt cum mă joc pe muzică. Dacă nu mai știu cum dai... Deci vibrează telefonul, se simte ca un controller de Xbox sau de PS când te lovești o mașină sau când te lovești tu de vreun zid, ceva. Bun, cam asta ar fi și despre gamingul pe acest telefon. Nu că ar fi vreo diferență extraordinar de mare între acesta și un alt flagship de pe piață. În schimb, ecranul de 120 de Hz și panoul care răspunde la 240 de Hz fac din acest telefon o experiență completă, o experiență diferită de gaming. Aceste două air triggere care sunt încorporate în rama telefonului îți dau două butoane în plus pe care le poți personaliza cu ce vrei tu și dacă vrei îți poți cumpăra accesorii cum ar fi gamepad, cum ar fi acest ventilator, însă acesta a venit în pachet. Carcasa ventilatorului este făcută din plastic și se pune pe telefon ceva de genul acesta. Tragi de el și la un moment dat trebuie să scoți această bucățică de cauciuc din telefon. Această bucățică protejează conectorii. Iei ventilatorul și îl pui ceva de genul acesta. Practic, plug and play, a făcut un click, l-ai securizat și cu asta basta. Bucură-te de ventilator și de lumina RGB. Ei bine, uite-ne și la finalul acestui videoclip. Iar Asus ROG Phone 2 m-a lăsat gură cască. De ce să vă mint? Mi-a plăcut foarte mult telefonul și din punctul meu de vedere scârție la un singur capitol. Cameră. Poate este și normal, dacă stai să te gândești, fiind un telefon de gaming, camera nu este punctul forte sau camera nu este atenția acestui telefon. Dar pe partea cealaltă ai practic tot ce se poate mai bun în ceea ce poate tehnologia să ofere în 2019. Mie mi se pare, sincer, telefonul perfect pentru geeks, pentru oameni care sunt pasionați de tehnologie și vor ceva super futurist și așa mai departe. Prima impresie pe care am avut-o atunci când m-am uitat la acest spate a fost jocul Cyberpunk 2077, da, așa. Cyberpunk 2077. Cumva este ceva pe gustul meu. Tehnologie, viitor, augmentați, arme, intrigă și așa mai departe. Dar estetica jocului, din punctul meu de vedere, se potrivește genial cu acest telefon. În final, aspectul pe care îl iubesc la acest telefon este mufa jack. Și ca bonus ai acele căști în pachet care se aud foarte, foarte bine. Deci nu contează dacă te joci, te uiți pe Netflix, YouTube sau orice alt conținut pe care tu îl vizualizezi, o să ai o experiență audio foarte bună. Practic este pachetul complet pentru multimedia, jocuri, chiar și poze. Calitatea este destul de bună, însă nu se apropie în segmentul Pixel, iPhone, Samsung și așa mai departe. Dacă ai puțină imaginație și un trepied și vrei să folosești ceva aplicații de editat fotografii, e bine, vei putea să scoți niște cadre super, super interesante. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uitați să vă dați cu părerea despre Asus ROG Phone 2 în secțiunea de comentarii de mai jos.